Ce ne spun, de fapt, cifrele despre o țară? Astăzi, haideți să privim dincolo de titluri și să explorăm portretul României din 2024, direct din date. O să descoperim o națiune a contrastelor, unde fiecare statistică spune o poveste complexă despre progres și provocări. Deci, să lăsăm datele să vorbească. Peste 19 milioane. Aceasta este populația României în 2024. Dar, sigur, numărul ăsta e doar începutul. Ce se ascunde de fapt în spatele lui? Ce ne spun datele despre viețile, speranțele și luptele de zi cu zi ale acestor oameni? Bun, haideți să începem cu imaginea de ansamblu. Câțiva indicatori esențiali, demografici și economici, ne vor oferi o fundație solidă ca să înțelegem dinamica actuală a țării. Ok, primul indicator și unul esențial, PIB-ul pe cap de locuitor. Ce înseamnă asta pe scurt? Păi e ca și cum am luat toată valoarea produsă de economie într-un an și am împărțit-o la fiecare cetățean. Ne dă o primă idee, una foarte importantă, despre sănătate economică. În 2024, cifra asta pentru România este 13.130 de euro. Asta e punctul de plecare. O bază de la care pornim ca să înțelegem unde se plasează economia țării în peisajul european. Acum, dincolo de cifrele macroeconomice, hai să intrăm mai adânc, la structura socială. Aici, datele ne arată o poveste complicată, un amestec de vești bune și provocări care persistă. Și iată prima provocare majoră. Aproape o persoană din 3 se confruntă cu riscul sărăciei sau al excluziunii sociale. Gândiți-vă puțin la asta, nu e doar o statistică rece, e o realitate de zi cu zi pentru milioane de oameni. Graficul ăsta ne arată exact dimensiunea problemei. Vedeți? Cei 27,9%. Ei bine, ei reprezintă o parte uriașă din populație care trăiește sub o opresiune constantă. Și asta, normal, afectează coeziunea socială a întregii națiuni. Și aici vedem perfect tema asta a contrastelor. Uitați-vă puțin. Pe de-o parte, o problemă mare în educație, o rată abandonului școlar timpuriu de aproape 17%. E enorm. Dar pe cealaltă parte avem un punct forte incredibil. Diferența salarială între bărbați și femei e sub 4%, una dintre cele mai mici din Europa. Progres și probleme, fix una lângă cealaltă. Bun, să trecem la motorul economic. Cum se traduc toate astea în viața de zi cu zi? În locuri de muncă, în salarii, în ce ne permitem de fapt să cumpărăm? Primul lucru care ne afectează pe toți, inflația. 5,8%. Asta înseamnă, foarte simplu, că puterea noastră de cumpărare scade, o presiune directă pe bugetele tuturor, costul vieții crește și se simte peste tot. Acum, rata șomajului la nivel național, 5,4%. La prima vedere, cifra asta arată destul de bine, nu? Sugerează o piață a muncii relativ stabilă. Dar, ca de obicei, o singură cifră rareori spune întreaga poveste. Este asta o reflectare corectă a realității de pe piața muncii? E bine, răspunsul este un nu hotărât, pentru că în momentul în care ne uităm la tineri, cifra explodează. Ajungem la 23,9%. Aproape un sfert dintre tineri nu au un loc de muncă. Asta nu e doar o problemă economică de moment, ci una care aruncă o umbră serioasă asupra viitorului. Ok, de la individ trecem la finanțele țării, la bilanțul național. Aici ne uităm la datorie și deficit, practic la soldul total de pe cardul de credit al statului și la cât cheltuie în plus față de ce încasează într-un an. Datoria publică, adică suma totală a banilor pe care statul îi datorează, a ajuns la 54,8% din PIB. Procentul ăsta ne arată de fapt cât de mari sunt obligațiile financiare ale țării în raport cu întreaga sa economie. Deficitul, pe de altă parte, e povestea dintr-un singur an. Și aici, cifra e de minus 9,3%. Asta înseamnă că statul a cheltuit cu mult mai mult decât a încasat. Iar gaura asta pune o presiune uriașă pe bugetele din anii următori. Și ajungem la ultima secțiune, provocarea ecologică. O să vedeți, și aici povestea se repetă. Avem progrese vizibile, dar și niște obstacole foarte mari. Hai să începem cu o veste bună. Puțin peste un sfert, mai exact 25,8%, din energia consumată în România vine din surse regenerabile. Ăsta este un progres important, un pas clar în direcția unui viitor mai sustenabil. Însă, așa cum am văzut pe tot parcursul analizei, imaginea completă e mai complicată. În ciuda acestui progres, provocările de mediu rămân semnificative.
Acest tabel ne arată clar unde sunt problemele. Pe scurt, emisiile de gaze cu efect de seră pe cap de locuitor sunt încă mari, depindem destul de mult de importurile de energie și rata de reciclare este la un nivel incredibil de scăzut, doar 12,3%. Deci, la final, ce imagine ne conturează datele? Imaginea unei națiuni în plină transformare. O poveste a progresului și a problemelor, a punctelor forte care coexistă cu niște obstacole semnificative. Iar acest portret de date ne lasă cu o întrebare, esențială pentru viitor. În ce direcție se vor mișca aceste cifre? Ce poveste vor spune ele despre România peste 5, 10 sau 20 de ani? Timpul și deciziile de astăzi ne vor oferi răspunsul.